Capra cu 3 iezi. Era odată o capră care avea 3 iezi. Iedul cel mare Pleacă de aici! Mama are glasul mai subțire. răspunse iedul cel mic. Capra pregăti bucate gustoase și îl invită pe lup la praznic. Acesta punguța cu 2 bani. Era odată o babă care avea o găină și cum mergea cocoșul mândru cu punguța în clonț, ajunse din urmă o trăsură cu un boier hapsân. M-a nebunit pintenatul ăsta. Aruncă-l în haznaua cu galbeni. Ursul păcălit de vulpe. A fost odată o vulpe vicleană ca toate vulpii. Ce frumoasă cață avei că am să fac nevestei mele din blana vulpii.